Salutare, am primit multe întrebări referitor la solare, cât costă, ce dimensiuni am și toate lucrurile astea. În momentul de față am aici 3 solare cumpărate de pe internet și mai am încă unul în curtea cealaltă. Vă rog să-mi lăsați în comentarii voi ce tipuri de solare aveți, din ce sunt construite, din țeavă zincată sau țeavă neagră, ce înălțime au, ce lungimi. În schimb, eu o să vin cu un material filmat cu un specialist săptămâna viitoare, care este constructor de solare. Am tatunat cu el în primăvară să-mi fac aici ceva, doar că era aglomerat. Și urmează să filmăm ceva împreună și să postăm despre astea. Lăsați